Salutare toată lumea și bine m-am regăsit la un episod de GTA 4. Dați așa că e bugul ăla care nu mă lasă. Da, așa. Deci avem hack-uri în GTA. Da, frate, trișăm în GTA. Ce viciudă, bă. Am zis viciudă că trișăm. Bă, gami. Așa, uite mă ce hack am. Ia uite-l, mă. Uite mă ce hack am. Știi cum, mamă, știi jocul hack-a? Fiți aneți, mă, aici. Ia, șpachiu. Vezi ce hack am, mă, iau. Ai de capul meu, direct în cutia poștală am zburat sau ce căcat e aia, uai să-mi bag piciorul. Da, unii zic în comentarii, ai hack-uri, stăm report pe canalul de YouTube. Da, am hack-uri, frate, ce uite, am hack și pe CSGO, am hack și pe GTA 5, mama, am hack, frate, și pe CS16, am hack și pe Mario, frate, ce am hack pe de toate. Ce, frate, ți-i ciudă? Vreau cum, joc cum vreau eu, mă doare fix undeva, frate. Îmi doare undeva de părerea ta, sincer. Mă frec la cur, mă pișter la cur cu părerea ta. Adică n-am făcut o greșeală ca Hagman, să zicem, să dea scam. Dacă joc cu hack într-un joc, ia uite, frate, ia uite, jita mai meniu cu hack-uri în puie mei, ce știi tu? Ți-i ciudă ce, care-i faza? Nu, era un fraier cu 0 abonați, care erau mai mulți, de fapt, fraieri, care îmi ziceau, joci cu hack-uri, fraiere? Bine, le-am șters comentariile că n-apare frumos acolo, dar totuși. Adică fraiere n-apare frumos, ca aia cu hack-uri mă cam doare în pizdă. Nu am zis, n-am zis corect, mă doare în pulă, da. Nu știu ce dracu a fost chestia aia. Dar da, mă cam doare undeva de comentariile astea de la hateri în pui. Deci, sincer, comentariile de la hateri o să le și șterg. Cred că o să pun chestia aia cu aprobare și când o să le aprob eu comentariile. Pentru că sunt mulți căcați care ai hack-uri. Și chestiile genul, și pe mine mă cam doare undeva, dar sincer arată urât, așa că o să mă doară undeva. Ai 12 ani. Asta a fost ciudată. Unii îmi zic că am 12 ani, undeva. Deci, sincer, mă cam doare undeva de ce ziceți voi, de părerile voastre, ale haterilor, ale abonaților care comentează ca lumea și apreciază calitatea în loc de content. Sincer, n-am nimic cu ei. Da, așa, da. Da, Elizabeta, ceau, ceau. Da, nu, nu, asta e, asta e. Haideți să mergem acasă la Melissa, sau cum dracu o chemam pe aia? Malerin, Melerin, nu mai știu, Pelerina, în puie mei. Hai să ne oprim fix lângă ea și să ne dăm drumul. Yeah. Ok. Dacă pic pe o mașină, bă, stai, am infinit health on. Da. Am crezut că n-am viața infinită pe on și o să mor. Dar, oh, Michelle. Nope. Ciao. What the fuck? What the fuck? Am omorât după aia fix când... Ah, mă duc chiar la tipul ăsta. Am mai făcut misiunea tipul ăsta. Dar... Da, go to Alagon Queen Bridge. Ok. Car spawning. Așa. What? Ce dracu am făcut? Așa. Asta o vreau. Car options, fix car, clean car, 3. Perfect. Acum suntem gangsteri. Gangster de gangsteri. Haideți să mergem acolo unde ne zice waypoint-ul ăsta, fain și jegos în același timp. Da. Salut, frate! O să fac și videoclipuri full competitiv, o să-mi iau cont nou și o să fac full competitiv meciuri. Și da, pentru user gamer, chiar am revenit în comunitate și chiar sunt bucuros pentru că am revenit. Da, n-am mai folosit gamer de 2 ani aproape. Și am revenit în comunitate în sfârșit. Se bucură că a venit regele, nu. De fapt, nu se bucură nimeni că am venit. Sunt un singurat, lupul singurat. Mi-am și uitat contul de ziua mea, fac chestii, afaceri muzgoase și chestii și o să vedeți voi full competitiv meciuri adevărate. Am și vorbit cu Xane și am zis că facem o colaborare, poate, adică el și-a șters canalul deocamdată, dar o fac o colaborare cu el pentru că o să-și facă canal nou, poate îl promovez ceva și da, o să facem o colaborare foarte muzgoasă și foarte șmecheră. Nu știu de ce am zis muzgoasă, dar mă rog. Da, haideți să vedem. Stăm aici. De fapt, nu știu 100% dacă o să fac colaborare cu el, dar am vorbit pe
timp și a zis că e ok, why not? Bine, el nu e din România sau chestii. Target is on the train. Follow the train when he gets off. Ok. Dar de cum o să pot eu să dau follow la... Ah! Știu cum! Facem... Așa... Nu, no, nu, am greșit. Nu așa. 6. Airbrick enabled. Uite-te. Ce easy. Și acum o să fac ceva de genul. Fac. Și... Nu, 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 asta. Asta să fac ceva de genul și... ce mă enervează. Uite ce-am făcut! Fuck! Car, flip car. Oh my god. Unde se urcă trenul ăla? Ah, ok. Nu era încărcat chunk-ul acesta. Mapa nu era încărcat aici. Da, m-am speriat un pic. Am crezut că se schimbă liniile și chestii. Adică e, o linie se duce undeva. Uitați cum e acum. Am crezut că o să se întâmple chestii de genul. Dacă aș putea să mă duc în cealaltă parte, stați așa. Ce ciudat e, frate, că mă plimb pe lângă un fucking tren. Ia, unde e targetul? Uite, pe aici trebuie să fie până la target. Ia, cred că ăla e targetul. No way. E deasupra mea. Stai, unde să se oprească? La ce stație se oprește trenul ăsta? La ce stație se oprește trenul? Oh my god. Hai, trenul, oprește-te la o stație. Stai, oh my god. Stai că dau capsul tu focus on the train. Mă, piși pe el de tren, îl aștept aici. Ia fiață, mi-te ieși, ce surprize dau la fraierul ăla. Ia. Ia, uite-l, mă. Futu-s morții, mă, tine. No. Take out the targets. Ce, mă, mai mulți? No. Chiucli, Vagban? No. Ah, that's doi, easy. One tap, one tap. Easy. Mi-am băgat aimer și pe GTA, ce știți voi. What the fuck? Așa. Vine trenul, fac, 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 fac. O să-mi fută ușa, nu-i problema. Bam. Rip ușa. Așa, gata. Și presupun că acesta este episodul, nu? Fraților, sper că v-a plăcut acest episod din GTA. Ne vedem data viitoare. Bye, bye.